Roscuța cea isteață și leul cel fioros. A fost odată ca niciodată un leu mare, puternic și fioros, care domna peste o pădure întinsă. Toate animalele îi știau de frică, așa că leul profită mult și bine. În fiecare dimineață, fiecare locuitor al pădurii era dator să-i aducă ceva de ale gurii. Într-o dimineață, broscuța se trezi tare târziu. Trebuia să se prezinte de grabă în fața leului. Nu mai putea întârzia. Dar de unde să facă rost de mâncare într-un timp atât de scurt? Se gândia pe drum cât se gândi, iar când apăru în fața leului și acesta o luă la rost, îi spuse simplu: "Vai, leule, nu mă mai certa atât de rău. Lasă-mă să îți povestesc ce am pățit. Tocmai veneam să-ți aduc mâncarea când un leu mare, cu coamă galbenă și dinți ascuțiți în tocmai ca ai tăi, mi-a tăiat calea și mi-a luat mâncarea." "Cum? Un alt leu în pădure?" se spurli regele neîncoronat al pădurii. "Arată-mi de grabă unde este, căci îl voi învăța eu minte." Broscuța porni țopăind spre eleșteu, dar când ajunse, nici urmă de alt leu. "Unde este?" răcâni atunci regele. "Păi, probabil auzi că vii încoace și s-a ascuns în eleșteu. Privește, poate îl vei zări." Leul se aplecă deasupra apei și nu mică-i fu mirarea când zări un leu mare cu dinți ascuțiți și coamă galbenă. Se aruncă să-l prindă, dar nu se alesese decât cu o baie bună, nici urmă de un alt leu în apă. Atunci înțelese că fusese păcălit de broscuța cea isteață și se întoarse la casa lui cu coada între picioare.